Bine ai venit la emisiunea The Naked Truth About Education. Ești profesor și îți dorești să devii cea mai bună variantă a ta, atât pentru tine cât și pentru elevii tăi? Atunci, acest podcast susținut de Mihaela Olteanu și Maria Badiu este exact ce ai nevoie. Despre cine vor vorbi astăzi vom afla în câteva momente. Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod despre educație. Încă o dată anunț pentru cei care poate că sunteți noi cu noi. The Naked Truth About Education se numește podcastul nostru despre educație. Astăzi suntem împreună cu Mihaela, care este în postura de invitat. Mihaela, care este trainer și coach de dezvoltare personală, care lucrează cu tinerii și cu adolescenții și vom aborda tema educației după școală. Cât de importantă este dezvoltarea pe toată durata vieții. Bine ai venit, Mihaela! Bine te-am găsit, Maria, bine v-am găsit pe toți. Așadar, scopul acestui podcast despre educație este conștientizarea importanței creării unui mediu școlar stimulant, creativ, sigur, dar și nevoia unei educații pe toată durata vieții. Azi vom vorbi exact despre acest tip de dezvoltare pe tot parcursul vieții, dezvoltarea după școală și, așa cum vă spuneam, o avem ca invitată pe Mihaela Olteanu. Ce vom discuta astăzi? În primul rând, cât este de importantă autocunoașterea, cunoașterea de sine, încă din școală. Apoi, despre dezvoltare personală după școală și, dacă este sau nu, leadership-ul de sine, secretul succesului. Să pornim la discuția noastră de astăzi. Cunoaște-te pe tine însuți este un binecunoscut citat din oracolul Delphi. Cunoaște-te pe tine însuți sună un cunoscut oracol. Chiar dacă pare clișeistic, noi, cei care ne ocupăm de dezvoltarea personală, știm că dacă nu ne cunoaștem bine, e mai greu să ne controlăm viața, atât din punct de vedere profesional, intelectual, cât și emoțional și fizic. Însă, întrebarea care ne vine des cu ocazia acestor podcasturi despre educație este dacă reușește școala să determine elevii să se descopere suficient încât la finalul drumului lor din școală să plece la drum în viață bine echipați și siguri pe ei. Mihaela, ce crezi? Ce crezi despre cunoașterea de sine? Și poate ai vrea să ne zici și cum a fost pentru tine autodescoperirea, dacă s-a petrecut ea în școală sau mai târziu. Din păcate, aș putea spune, autodescoperirea pentru mine s-a întâmplat mai târziu, mult mai târziu de după ce am terminat școala, dar din fericire s-a întâmplat la un moment dat pentru că am intrat în contact cu acest domeniu al dezvoltării personale și am început să caut pentru că eu am fost curioasă să mă găsesc pe mine. Tocmai la asta se referă această cunoaștere de sine. Să știi cine ești tu, să știi pe ce te bazezi în viață, ce îți place să faci, ce te pasionează. Și cunoașterea de sine ne ajută în principal să ducem o viață de care să ne placă, o viață pe care să o iubim. Pentru că dacă facem lucrurile care nouă ne plac, la care noi suntem buni, atunci activitatea noastră vine cu plăcere, vine cu bucurie și vine cu ușurință. Și nu de puține ori am auzit cazuri în care oamenii și-au ales o meserie pentru că așa se spunea la momentul ăla că este poate la modă, că este poate bănoasă sau pur și simplu pentru că acolo au putut să intre și s-au ținut de ea pe parcursul vieții și au ajuns undeva pe la jumătatea vieții sau mai târziu să regrete că nu au făcut altceva și viața să li se pară grea. Spuneam că această cunoaștere de sine pentru mine s-a întâmplat mai târziu în viață, pentru că în școală, din ce îmi amintesc eu, urmam materiile, mergeam la școală ca să învăț, să iau note, speram să ajung la facultate la un moment dat, să pot să fac o meserie, dar nici de cum nu am aprofundat aceste întrebări despre mine însă, ce mi-ar plăcea mie să fac, care sunt calitățile mele sau abilitățile pe care eu mă bazez ca să pot
pot să fac ceea ce îmi place și nu neapărat pentru că am auzit destul de multe cazuri în care părinții ghidează copiii spre o anumită meserie. Cred că asta încă se mai întâmplă. La mine nu a fost cazul ăsta, dar nici nu a știut nimeni să-mi spună la momentul respectiv: uită-te mai bine la ce ți-ar plăcea ție să faci, ce calități, abilități ai care să te susțină. Și atunci, pentru tinerii din ziua de astăzi, să zic așa, poate că nu se întâmplă acest proces în școală, dar din fericire ei au la îndemână mult mai multe metode de informare decât aveam noi în trecut și eu, în calitate de trainer de dezvoltare personală, merg în prezent la școli în mod voluntar și le vorbesc copiilor de orice vârstă, chiar și de la grădiniță, le vorbesc despre dezvoltarea personală și despre cunoașterea de sine și sunt câteva întrebări pe care le dau tinerilor să le lucreze acasă. Chiar am fost săptămâna asta la clasa a 8-a și le-am dat un chestionar cu niște întrebări de autocunoaștere pe care să le lucreze acasă într-un moment de liniște, ei cu ei. Foarte interesant. Mă gândesc acum că eu, în perioada liceului, chiar dacă cumva mi se conturase ideea unei viitoare profesii, nu știu cât de bine îmi cunoșteam în acel moment valorile, știam doar ce direcție profesională mi-aș dori. Și atunci, ce s-a întâmplat? Am avut la un moment dat, după 20 de ani de carieră, un moment de cotitură când credeam că se va schimba sau că doresc să-mi schimb direcția. Aveam o carieră, să spun așa, aveam toate gradele didactice, fusesem și directoare de liceu, aveam rezultate la concursuri, publicasem, însă parcă tot simțeam că îmi doresc să fac mai mult. Credeam că schimbarea generațiilor mă face să mă simt neîmplinită, dar de fapt eu aveam nevoie să cresc, să mă cunosc mai bine și să devin cumva o nouă versiune a mea, să mă îmbunătățesc. Și în acel moment am început să aplic ceea ce citisem în dezvoltarea personală și cumva să mă liniștească gândul că în cariera mea puteam și doream să fac mai bine și din ceea ce învățasem din acest domeniu al dezvoltării personale. Însă, dacă oamenii simt nevoia unei schimbări și a unei îmbunătățiri în viață sau poate chiar își doresc să se reprofileze, poate doar din punct de vedere profesional, pentru că, eu știu, mediul nu mai este suficient de provocator. Crezi că i-ar ajuta ceva din dezvoltarea personală, Mihaela? Cum ar putea ei să se regăsească sau să găsească răspunsuri la întrebările pe care le au atunci când simt nevoia unei schimbări? Mai ales în această situație unde se dorește și se impune din cauza nemulțumirii, în primul rând, apoi din cauza dorinței, nu știu care ar trebui să fie prima, apare această nevoie de schimbare. Dezvoltarea personală este esențială, aș putea să spun, dacă ne dorim să facem o schimbare care să ne ducă într-adevăr spre această stare de împlinire pe care o căutăm. Pentru că dacă facem o schimbare doar de dragul schimbării, fără să ne uităm un pic mai adânc la noi, vom avea aceleași rezultate, că noi pe noi ne luăm oriunde am merge, nu-i așa? Exact. Nu putem să plecăm fără noi și chiar dacă schimbăm locul și schimbăm jobul și schimbăm activitatea și noi rămânem la fel, vom avea aceeași stare de spirit, vom avea aceleași gânduri și nu ne vom simți neapărat mai împlinit. De aceea este foarte important dezvoltarea personală și aș vrea să mă refer aici nu neapărat la dezvoltarea personală așa ca o noțiune generală, ci exact la această autocunoaștere, această cunoaștere de sine, pentru că atunci când ne uităm în interior și ne punem de acord cu cine suntem noi și cu ce putem noi să facem, ceea ce ne-ar plăcea nouă să facem, schimbarea va veni aliniată cu noi. Și asta ne va da o stare de împlinire. Iar ca să ajungem la această autocunoaștere, această cunoaștere de sine, sunt câteva întrebări, așa cum vă spuneam, pe care le dau și elevilor la școală și aș vrea să le spun și aici, ca cei care ne ascultă să poată să facă un exercițiu cu ei înșiși. Te rog, Mihaela. Sunt câteva întrebări pe care oricine și le poate pune și în orice moment al vieții, pentru că schimbarea în noi apare de-a lungul timpului și este în regulă să apară, așa că putem din nou să ne uităm la aceste întrebări
preocupări chiar și după o perioadă de timp în care am făcut ceva ce ne-am dorit, dar poate că deja există acolo o altă nevoie de schimbare. Și întrebările sunt: ce îți place să faci? Ce te pasionează? Știm că pasiunea ne aduce energie. Ce te pasionează? În ce te pierzi în activitatea respectivă și te simți energizat, nu ți-e somn, nu ți-e foame? Nu? Asta face pasiunea și cred că tuturor ni se întâmplă la un moment dat să facem niște lucruri care ne plac și să uităm de timp, de foame, de somn, de orice ar fi și suntem energizați. O altă întrebare: poți să faci ceea ce ți-ar plăcea să faci? Cu alte cuvinte, ai abilitățile necesare pentru a lucra cu ceea ce te pasionează? O altă întrebare: știi de ce vrei să faci ceea ce ai vrea să faci? Adică, și asta am discutat foarte mult cu elevii de la clasa 4-a săptămâna asta. Care este motivația pentru care îți dorești să faci un lucru? Aveam o fetiță care spunea: eu vreau să fiu un avocat de succes, și era foarte hotărâtă și mândră de chestia asta și am tot insistat acolo: de ce vrei să faci asta? Ce vrei să aduci în lume prin asta? Pe cine vrei să ajuți, poate? Și au fost câteva tatonări acolo și îmi spunea că mi-am dorit să fiu cântăreață, dar tata a zis că să-mi aleg o meserie mai serioasă, mai așa, că vreau să fiu cel mai bun avocat și să câștig în fața celorlalți, nu știu ce. Și era cumva o motivație care o numim în dezvoltarea personală motivație externă. Iar motivația externă nu o să ne ducă foarte mult pe acel drum, pentru că dacă vine mai ales din partea altor oameni, noi nu putem întotdeauna să mulțumim oamenii, pentru că oamenii se schimbă. Dar dacă știm ce ne dorim noi pe interior și motivația noastră este autentică, atunci o să mergem mai departe mult mai ușor, chiar și atunci când este greu, pentru că întâmpinăm obstacole tot timpul pe drum. O altă întrebare: cine mai face asta și te poate inspira și pe tine? Cu alte cuvinte, ok, ce model îmi aleg? Pe cine urmez? La cine mă uit? La cine merg? Să pun întrebări, să mă poată ajuta, să mă poată inspira. Pentru că nu inventăm roata de fiecare dată și cu siguranță sunt alți oameni care sunt înaintea noastră pe drum și ne pot inspira și ajuta. Și nici nu trebuie să rămânem cumva pe drum așa singuri, să încercăm doar să ne descurcăm singuri. Putem oricând învăța de la altcineva. O altă întrebare se referă la prețul creșterii, prețul acestei schimbări, pentru că orice lecție învățată și orice lucru pe care îl obținem plătim un preț. Fie că este el în timp, fie că este în bani, fie că este în eforturi, fie că este în schimburi, este un preț pe care îl plătim. Și întrebarea ar fi pentru fiecare: care este prețul și dacă sunt dispus să îl plătesc. Cam asta ar fi așa câteva întrebări de autocunoaștere de sine. Excelent, și cumva ai adus răspunsul la următoarea întrebare: ce se întâmplă cu tinerii dacă nu alocă suficient timp autocunoașterii. Însă, înainte de asta, Mihaela, aș vrea să te întreb, pentru tine, cred, sau cel puțin sunt foarte curioasă să aflu, găsirea vocației, mi se pare mie că a fost un parcurs experiențial. Cumva ai învățat din experiențe și ai făcut schimbări majore pe plan profesional. Cum a fost, dacă vrei să ne spui câteva lucruri? Am făcut schimbări majore și am făcut schimbări multe de-a lungul vieții, chiar începând după ce am terminat chiar liceul, aș putea să zic. Tocmai ziceam că nu am avut în minte această cunoaștere de sine, nu am știut despre ea că se poate face mai aprofundat și după ce am terminat liceul, pentru că mi s-a părut mie așa fancy, am dat la Academia Militară să merg mai departe ca facultate. Bineînțeles că nu am intrat, nu era deloc pentru mine și mă bucur că nu am intrat acolo. Ulterior am mers la o școală de asistenți medical generalist post-liceală, că am zis să nu pierd un an, să stau acasă. Iar apoi în anul următor, pentru că soțul meu cumva a fost mai conștient un pic de ce îmi plăcea mie decât eram eu la momentul ăla, deși eram aproape adult deja, și mi-a spus: ție îți place franceza, de ce nu mergi la franceză? Și atunci am zis: da, chiar așa e, îmi place, și am mers la facultatea de litere la română-franceză. Am terminat ambele școli, și post-liceala și facultatea le-am făcut în același timp, dar tot nu eram împăcată și mulțumită că eu asta vreau să fac toată viața mea. Și cumva am avut binecuvântarea, norocul, aș putea să spun, că nu m-am supus acestei tendințe a majorității de ok, facultatea asta am făcut-o, acolo mă duc și asta este. Este foarte adevărat că am avut și oportunități, că după ce am terminat facultatea de litere, a apărut pentru mine ca turnat un job la o firmă de construcții. Deci, litere, am trecut la construcții, direct la o lună după ce am terminat,
că eu am simțit că nu vreau să merg la catedră să fiu profesor. Nu mă simțeam pregătită sau în stare să fiu în fața copiilor și mai ales să gestionez reacțiile părinților, că deja începuseră aceste cumva conflicte între ce așteptări au părinții și ce vor și de la profesori și de la copiilor. Și m-am dus la construcții și am învățat cu totul și cu totul altceva la locul de muncă. Mi-a plăcut, nimic de zis, chiar m-a pasionat domeniul, iar după vreo 2 ani de zile, când am avut primul copil și m-am mutat mai aproape de părinții mei și, am stat acasă, mi-am deschis o firmă. Deci am intrat în domeniul antreprenoriatului pe același domeniu de construcții și am lucrat cu firma respectivă. Dar apoi am învățat contabilitate la un alt job, după alți 2 ani. Deci litere, cifre, desene, de toate. Litere, cifre, desene, da, și mi-au plăcut. Ce m-a expansionat pe mine cel mai mult din toate procesele astea noi de învățare a fost exact această creștere, pe care eu o simțeam că o am în mine. În momentul în care se împlineau cam cei 2 ani, că astea au fost ciclurile la mine, și ajungeam să stăpânesc domeniul respectiv și să devină cam liniar, cam rutinier, deja mă plictiseam și voiam altceva să mai cresc. După mai mulți ani am revenit așa cumva spre pedagogie, să zic, și când era fetița mea de 7 ani, am creat un club de lectură pentru copii și am început să lucrez în grupe mici cu copii, tocmai pe această pasiune a mea de a citi, că asta a fost o pasiune pentru mine dintotdeauna, și dezvoltare. Iar după alți câțiva ani m-am alăturat organizației John Maxwell Team și mi-am îndeplinit visul de a deveni coach și trainer de dezvoltare personală. Deci, dezvoltarea personală pentru mine a fost foarte importantă și în toți acești ani nu m-am dezvoltat doar pe domeniile în care am lucrat, ci am căutat tot timpul să văd cum pot să-mi schimb gândirea, să o fac mai pozitivă, cum pot să mă gestionez pe mine mai bine, cum pot să atrag spre mine mai multe lucruri pozitive, și am învățat așa în multe alte domenii care țin de lumea interioară a mea. Excelent, excelent. Un întreg parcurs cu mai multe profesii, cu mai multe domenii și atât de variate. Cumva cred că la tine s-a întâmplat următorul lucru. Nu ai închis acest capitol al cunoașterii și al curiozității după școală, pentru că există oameni care după ce și-au găsit profesia, chiar dacă nu o fac cu multă plăcere, rămân undeva acolo de teama noului, nu se orientează către altceva și nu văd că viața este plină de oportunități și că lumea se schimbă și atunci ar trebui să se adapteze și ei. Ce aș vrea să adaug aici nu este numai vina lor, aș putea să spun. Adică mie mi s-a întâmplat în momentul în care am vrut să plec de la firma de unde am învățat contabilitate și am lucrat acolo vreo 2 ani. Am avut persoane în jur care îmi spuneau: dar de ce nu rămâi acolo? Că e singur în birou, nu te deranjează nimeni, ai un salariu bun, fix, ești liniștită, ce-ți trebuie mai mult? Dar eu simțeam că vreau să merg înspre altceva, deja era plafon pentru mine acolo, nu mă mai puteam dezvolta. Și atunci depinde foarte mult de persoană să-și dorească, dacă își dorește, că nu toată lumea își dorește, da? Cei care își doresc să meargă mai departe, să aibă acest curaj, și cumva îndemnul pentru ei de la mine aici ar fi să nu asculte de cei din jur care, deși ne vor binele, cumva ne limitează, pentru că ei nu văd posibilitățile pe care le vedem noi pentru noi. Poate ne văd binele ca și consecința rămânerii în zona familiarului și cunoscutului. Se spune că avem în noi și la noi tot ce ne trebuie pentru viață, doar că nu ne exploatăm suficient încât să scoatem toate aceste resurse și să fim conștienți că le avem. Totuși, dacă ar fi să dai un sfat cuiva care își dorește să facă o schimbare și nu are curaj suficient sau poate că este influențat de alții, cum ai proceda tu să găsești aceste resurse în dezvoltarea personală care să te ducă mai departe și pe plan profesional, să faci schimbările, să te determine să faci schimbări? Cum aș proceda eu, cum am procedat deja în multe alte situații. De exemplu, la ultima schimbare majoră pe care am făcut-o, lucram cu o firmă australiană și am lucrat cu ei vreo 4 ani. Online, e adevărat, deci deja făcusem trecerea la eu sunt propriul meu șef, lucrez în programul meu și ce-mi dorisem de mai mulți ani, dar voiam să fac acest lucru, să lucrez cu oamenii. Asta era visul meu, dorința mea, obiectivul meu. Și în momentul în care am hotărât că eu o să fac un pas hotărător în direcția asta,
ăsta, am început să-mi pun bani deoparte, să mă pregătesc în cel mai bun mod de la cei mai buni. Și în momentul în care am considerat că am strâns suficient de mulți bani încât să mă înscriu la o școală bună, am început să caut școală și am ales-o pe cea mai bună pentru că doar strânsesem bani pentru asta și voiam să fiu bună în ceea ce fac, să fiu sigură pe mine. Și am adunat curajul, n-am întrebat pe nimeni. Pur și simplu am căutat, mi-am plătit intrarea, soțul meu nici acum nu știe cât a costat, că mi-ar fi spus că sunt nebună. O să afle acum? Nu o să afle că n-am spus prețul, dar mi-am adunat singură curajul, pentru că am observat pe parcursul meu că oamenii, deși mă iubesc sau îmi vor binele, nu pot să vadă cu adevărat ce eu îmi doresc și de ce sunt capabilă. Doar eu pot să știu asta. Așa că dacă aș da un sfat cuiva în acest domeniu, ar fi să se uite în interiorul lui și să știe ce vrea să facă și dacă are dorința, să știe că are și resursele, pentru că dorința, inspirația divină sau cum vreți voi să-i ziceți, nu vine fără a avea și resursele necesare pentru ea. Deci undeva acolo sunt, poate îngropate, poate la vedere, dar sunt acolo și voi știți fiecare dintre voi ce este mai bine pentru voi. Trebuie doar să alegeți și să puneți efortul necesar pentru a ajunge acolo. Excelent! Mulțumim, Mihaela! Am avut, așa cum știi, invitați la podcasturile noastre profesori, antreprenori care au ajuns unde au dorit în viața personală și profesională, fie mai repede de tineri, fie prin experiențe diverse. Crezi că leadership-ul de sine este cheia succesului și dacă da, care ar fi pașii necesari pentru a aplica cumva un leadership eficient? Avem nevoie de niște metode, avem nevoie de disciplină, avem nevoie să începem, nu știu, cu finalul în gând. Cum ar trebui să începem? Poate că nu este o singură rețetă, dar o rețetă pe care o primim de la tine poate să fie inspirațională. Consider că leadership-ul de sine este cheia. Este cheia pentru a ne crea o viață așa cum ne dorim și o viață în care să ne simțim împliniți. Pentru că atunci când noi nu ne gestionăm viața, nu suntem conștienți de ceea ce creăm în viața noastră prin alegerile pe care le facem, ne vom simți întotdeauna confuzi, pierduți, victime, la mâna altora, să zic așa. Dar în momentul în care și cumva cred că ăsta este punctul de început pentru oricine, este să ne dăm seama că noi ne creăm viața și noi suntem responsabili pentru tot ce există în viața noastră, în realitatea pe care noi o vedem astăzi. Noi suntem responsabili pentru că am ajuns aici datorită unor alegeri pe care le-am făcut. Aici ar putea să vină cineva și să spună, da, dar uite, mie mi s-a întâmplat un accident și n-am fost eu vinovat de accidentul respectiv. Dar dacă stăm să ne uităm așa puțin în istoricul persoanei, o persoană care are un accident, de obicei se întâmplă că ori și-a neglijat foarte mult odihna sau limbajul lui a cerut accidentul. Auzeam pe cineva spunând că a dezvoltat un cancer și întotdeauna iarna când era frig zicea, aoleu, ce cancer e. Și cumva limbajul pe care îl folosim, atitudinea pe care o avem față de alți oameni, față de noi înșine pe interior, creează și atrage în viața noastră anumite lucruri. Așa că primul lucru este să devenim conștienți că noi suntem responsabili pentru viața noastră și apoi preluăm frâiele dacă alegem. Un următor pas este tocmai această autocunoaștere, care vine cumva însoțită de intenția de a schimba ceva în viața mea. Eu îmi preiau puterea și frâiele vieții mele și îmi schimb viața, pentru că nu mai vreau să mai fie așa cum a fost până acum. Și de aici încolo, alte componente ale acestui leadership de sine este gestionarea propriei persoane. Ok, mă apuc de un lucru, poate că nu știu să-l fac, învăț despre el, mă dezvolt personal. Mai departe, cum rămân perseverent, cum îmi cresc încrederea în sine. La mine, după ce am intrat în John Maxwell Team, deși îmi doream de foarte mult timp și lucrasem foarte mult cu mine pe dezvoltarea personală, nu aveam încredere în mine că eu pot să fac această activitate. Și a fost primul lucru pe care am început să-l dezvolt, să studiez despre el și să pun în aplicare cum să-mi cresc încrederea în mine. Că eu pot să fac pașii, că pot să rămân constantă în ceea ce fac, că pot să învăț și parte de vânzări, că pot să învăț și parte de public speaking, că pot să învăț și multe alte tehnici, nu? La fel ca și elevii care pleacă acum, merg către începutul drumului vieții, să zic așa, nu învață doar materiile. Exact asta le spuneam la clasa 8-a.
ca să aveți succes la examen. Nu învățați doar la materii, lucrați și la atitudinea voastră față de examen, la curajul vostru în fața examenului, la încrederea în sine în fața examenului, încrederea în sine per total, nu doar în fața examenului. Și atunci sunt mai multe, aș putea să le spun, obiective de creștere pe care ni le setăm, în afara obiectivului de performanță, că vreau să ajung să iau examenul, de exemplu. Și aici putem să lucrăm la mai multe aspecte și tocmai asta este leadership-ul de sine. Ce vreau să fac, unde vreau să ajung și ca să ajung acolo de ce am nevoie. Și identific zonele în care am nevoie să cresc și este responsabilitatea mea ca eu să cresc în acele zone. Nu o să vină nimeni să mă crească decât eu. Da, excelent, și aici cred că am putea face mai multe episoade pe această temă. Mulțumesc tare, tare mult, Mihaela, foarte, foarte interesantă această discuție. Haideți să rezumăm puțin ce am vorbit astăzi cu Mihaela. Cât de importantă este cunoașterea de sine, care se poate face sau se poate începe pe băncile școlii, însă pentru că noi suntem responsabili pentru viața noastră, e bine să continue pe toată durata vieții, cumva pentru a ne coordona și a ne cunoaște valorile, obiectivele, talentele noastre și în felul acesta să creștem și să facem mai bine față schimbărilor. Dezvoltarea aceasta pe toată durata vieții o putem face prin intermediul curiozității și curiozitatea aceasta ne ajută să nu ne oprim după ce terminăm o școală, o facultate, să nu ne oprim nici măcar după o perioadă în care am făcut o meserie și poate am practicat-o, dar nu cu mare, mare pasiune. Am vorbit de asemenea despre cum putem să ne găsim vocația prin experiențe. Am vorbit despre câteva întrebări de conștientizare pe care putem să ni le punem atunci când dorim să facem o schimbare în viața noastră și despre leadership-ul de sine, care este mai important chiar și decât o carieră, pentru că este punctul de început, pentru că e bine să ne cunoaștem foarte bine, să ne cunoaștem resursele pentru a prelua frâiere propriei noastre vieți. Cât de important este să ne creștem stima de sine, încrederea în noi și după aceea să facem un plan de dezvoltare personală în care să programăm, să planificăm obiective pentru viața noastră. Și în felul acesta putem face față schimbărilor sau oricăror tipuri de schimbări din viața noastră. Mulțumim încă o dată, Mihaela. Atât a fost pentru astăzi. Ne vedem săptămâna viitoare cu o altă temă interesantă. Până atunci așteptăm părerile voastre. Toate cele bune, la revedere! La revedere! Ai ascultat emisiunea The Naked Truth About Education, o producție Eu Gândesc. Pentru mai multe informații legate de emisiunea pe care tocmai ai ascultat-o, vizitează-ne pe www.eugândesc.ro.